Știați că vara trebuie să curățăm coardele lacome la meri, adică tăierea în verde, cum se spune. Și o să vă arăt astăzi cum curăț eu merii. Uitați, aceste coarde, astea se numesc coarde lacome. Și noi trebuie să le tăiem de aici. Toate acestea care cresc în sus, uitați, și aceasta, aceasta de aici, acestea se numesc coarde lacome. Trebuiesc îndepărtate. Ca mărul să poată fi cât mai aerisit, cât mai bine îngrijit, să poată fructifica până când merele ajung la maturitate, bune de cules, aceste coarde să nu mai tragă seva din pom. Care vă pricepeți, așa m-a învățat și pe mine un nene care încurăță pomii peste vară, să vin cu foarfeca și să tai aceste coarde lacome, care ia din venitul pomului. Da, sper că v-a dat o idee bună, care nu știați, iar care știați, foarte bine, că știți cum să vă îngrijiți pomii. La revedere!